Bună ziua și bun găsit la o nouă ediție Rom European. Astăzi vom vorbi despre copiii străzii. Probabil vă imaginați că știți totul despre ei. Sunt cei care cerșesc, cei care inhalează aurolac și cei care stau în canalizări. Asta este imaginea lor în mass media. Însă noi astăzi vom trece peste aceste stereotipuri și vom vorbi despre acei copii ai străzii care pun în scenă un spectacol de circ sprijiniți de Fundația Parada, pentru a arăta un nas roșu împotriva indiferenței. Cum te numești, spune-mi? În primul rând, bună ziua, mă numesc Simion Tania, am 24 de ani și sunt la liceu în ultimul an. Mă numesc Șerban Marius, am 29 de ani. Spune-mi cum te numești. În primul rând mă numesc Constantin Alina, am 26 de ani și îmi place ceea ce fac în Fundația Parada. Fundația Parada ajută copiii, tinerii și familiile fără adăpost prin intermediul unor servicii integrate de asistență socială, educativ-formative și de integrare socioprofesională. Milou Duchilly este clownul francez care a fondat Parada. A venit prima oară în București în 1992 și a avut primele intervenții cu copiii străzii atunci, a lucrat cu alte fundații, după care în 95 a creat Parada și în 96 e înregistrat oficial. Mai am ceva. Cum ai ajuns la Fundația Parada? Lucrez de câțiva ani buni și Cam de câți ani? 12 ani. Aveai 14 ani când ai ajuns aici. Și cum ai ajuns la fundație? Am auzit de Milou Duchilly, Cine este? un francez, care Fondator al fundației? fondator al Fundației Parada. Și aici mi-a plăcut ceea ce făceau ei, că învățau jonglerii cu foc, făceau piramide, acrobație, numere de echilibristică. Și așa am venit și eu ca să învăț pentru mine. Tania, povestește-mi despre tine. Care-i povestea ta? Povestea mea începe într-o casă de copii. Mai am încă o soră geamănă, care o cheamă Simion Nicoleta. Ea momentan nu se află aici, este la muncă. Între timp, nu știu cum a bătut pe la noi, pe la casa de copii, pe la ușă, Fundația Parada, cu oameni foarte minunați care au încercat să ne explice ce e arta circului. Am aflat că dreptat în fiecare zi veneau la noi la cămin pentru a ne învăța ce au învățat ei pe parcurs. De la ce vârstă ești la cămin? De la 7 ani. Sunt dată în casă de copii pe la 18 ani. Și ai stat împreună cu sora ta? Da. Din oricum nu mai țin minte, am trăit pe străzi, fiind între Gara de Nord și Basarab, când am fugit din casa de copii. De la ce vârstă stai pe străzi? Am stat pe străzi de la vârsta de 6 ani. Și până la 6 ani ai stat în orfelinat. Da. Fugeam, mă la poliția, mă cea înapoi.
Păi și de ce stăteai pe stradă? Era mai bine? Era mai bine deoarece nu mai te bătea cei mari, nu mai te chinuia. În casa de copii e groasnică. Parada se ocupă de copii în situație de stradă, în particular, copii în risc de a ajunge în stradă, copii defavorizați sau copii care ajung în situații destul de dramatice. Există o multitudine de servicii pe care le oferim, unele multianuale, altele mai punctuale. Aici este centrul de zi al Parada, unde se oferă atât o intervenție umanitară, de urgență, adică copiii pot veni mânca, copiii pot veni să-și facă un duș, să spele hainele, lucru esențial pentru cei care trăiesc în stradă. Îți cunoști părinții? Până la 14 ani nu mi-am cunoscut pe niciunul, pentru că eram deja în casă de copii, nu știam. Pe parcurs, când a trebuit să-mi fac documentele, actele pentru 14 ani, buletinul, am aflat de primii mei părinți. Și în tot acest timp, cine a fost lângă tine să o înlocuiască pe mama? Au fost mulți oameni care pentru mine au fost un exemplu. M-au învățat exact ce nu știam eu, m-au învățat ceea ce îmi trebuia mie pentru viață, pentru mai departe. Sunt mulți oameni care mă iubesc, care mă simpatizez, lucrez cu ei, mă acceptă așa cum sunt. Pentru mine, toți de aici, din Parada, e o familie întreagă pentru mine. A venit Fundația Parada și a făcut odată spectacol pentru noi și am zis, vreau și eu să fac ceea ce faceți voi, să învăț. Și m-am ținut de ei și am învățat și eu, fiindcă mi-a plăcut ce făceau. În primul rând mi-a plăcut și acrobațiile care făceau, asta m-a atras prima oară, și piramidele și clăvneria. Și cum ai auzit de Fundația Parada? În 99 era niște corturi militare între Gara de Nord și Basarab și am fost acolo și am întrebat, se poate să viu și eu? Și a zis că da. Păi de ce te-ai dus acolo? Ce te-a atras? M-a atras că am unde să stau și că am un acoperiș deasupra capului. Și ai fost primit? Da. Și din 99 faci parte din Fundația Parada? Da. Ce am făcut asta în România? Al doilea tip de intervenție este cel de integrare, evident, pentru că vorbim de copii și este foarte important de a putea să-i recuperăm între ghilimele, deși nu sunt cu nimic vinovați de situația în care se găsesc. Și acolo avem, spre exemplu, un centru educațional care este situat în cadrul școlii Regale 95 din sectorul 3, unde copiii în situație de stradă vin și intră în programul de școală normal, unii în a doua șansă, cei care au depășit vârsta școlarizării, ceilalți în programul normal de școală. Avem Caravana, care este unitatea mobilă, care este un serviciu istoric al Parada, care este intervenția de stradă efectivă, adică ne deplasăm, operatorii Parada se deplasează în stradă și sunt în contact cu grupurile de copii și de tineri în situație de stradă. Odată asta în partea asta, cealaltă în partea asta. Așa? Ce faci de genul?
Ia, mai arată-mă. Măcar să scade, dar... Așa? Numărați. 1, 2. 1, 2. Exact. Misiunea Fundației Parada este reintegrarea socială a persoanelor cu risc de excluziune socială. Beneficiarii serviciilor sunt la început partenerii fundației, iar mai apoi actori în propria dezvoltare personală. Este greu să-i atrageți pe copii spre fundație? Nu este greu să atragem copiii spre fundație, este greu să găsim resursele pentru a le putea oferi, într-adevăr, sustenabilitatea intervenției. Pentru că intervenția de integrare adresată unui copil nu este o intervenție care durează o săptămână, o lună sau 6 luni. Este o intervenție care durează mai mulți ani, care se face de multe ori cu suișuri și cu coborâșuri. Nu este ceva liniar, plecăm din punctul A și ajungem la o integrare completă într-un interval dat de timp. Pe stradă, cum te descurcai? Cerșeam. Mai munceam pe la unul pe altul și îmi dădea să mănânc, să am unde să stau, să dorm, adică. Și acum unde stai? Acum stau cu chirie. Și lucrezi? Deocamdată fac repetiții, magie, fac de toate ca să pot să-mi câștig existența. Lucrez la hotel și îmi place ceea ce fac, fiindcă și eu îmi câștig o pâine. Deci lucrezi și în timpul liber vii aici? Vin aici și fac activități. E foarte minunat ceea ce fac și sunt mândră, că știu că pot mai mult și mă țin de treabă. Tu și lucrezi? Momentan nu mai lucrez. Am terminat 8 clase, am picat la examene și m-am înscris la școală profesională. Am făcut 4 ani de școală profesională croitorie. Am văzut că pot să o duc mai departe școala și m-am înscris pentru Seral. Și sunt acum în ultimul an, în 13. Sunt în pregătire pentru să devin o animatoare de circ, să lucrez cu copii prin afară sau prin aici, sau prin casă de copii. Ți-ar plăcea să lucrezi la circ? Asta este visul meu. Iubesc ceea ce fac. Pentru mine visul meu ăsta este circul. Avem un proiect de inserție profesională pe care îl desfășurăm lunile acestea împreună cu hotelurile pentru integrarea tinerilor. Am fost în toate țările, Franța, Belgia, Cambogia, Slovenia. Am făcut un mini camp estivo cu o persoană din Italia care este pentru mine ca un tată, se cheamă Flavio. Primul meu concurs a fost la Baston de Maroșan și am prezentat un număr foarte frumos și am ieșit cu toți artiștii, am ieșit pe locul întâi cu sora mea și cu o fetiță mică. Pornind de la premisa că circul este o artă care atrage, Fundația folosește această activitate în procesul educativ și de integrare socială. Circul îi ajută pe copii să se exprime, să participe și să se prețuiască pe ei înșiși. Noi aici, în sala aceasta, facem activități. Ca exemplu, jonglerie, acrobație, teatru, pantomimă, animație. Ce număr îți place cel mai mult din arta circului? Este echilibristica, jongleria și acrobația. Cum ai învățat să devii magician? În 2002 am fost cu Fundația Parada în Veneția și am făcut pentru prima oară, față de 3000 de persoane, am făcut magie. Și cum a fost? Cam emoționant. Spuneți-mi, cum îi pregătiți pe copii? Cu multă dragoste, în primul rând, cu foarte multă seriozitate, cu prezență în fiecare zi, cel puțin 3-4 ore.
2-3 ore cu mine, 2-3 ore după masa cu domnul Marian Milea. Și ce învățați să facă? Specialitatea mea gimnastică, deci le predau gimnastica, baza, după care îi formez în arta circului, iar Marian îi formează foarte mult în numărul de jonglerie. Cam câte ore te pregătești pe zi? Aici mă pregătesc cam în fiecare zi 4 ore, 5 ore, până se închide cadrul Fundației Parada. După aia, la ora 2 mă duc la școala italiană, încep la 2 și termin la 4 și jumate copii de acolo. În fiecare zi vii aici? În fiecare zi vin aici, da. Cam câte ore te pregătești pe zi? 4 ore pe zi. În fiecare zi? Da. Dimineața 2 ore, după amiaza 2 ore. În fața unei oglinzi ne antrenăm. Ca să meargă din ce în ce mai bine. În 14 ani de când faci asta, nu te-ai plictisit niciodată? Fiindcă îmi place. Fiindcă îmi place și de asta. Și mi-a plăcut toată viața. Ce-ți place cel mai mult din toate aceste activități? Acrobația. Foarte multe. Și echilibristica. Mi-a plăcut foarte mult. Am văzut la cei mari și am zis vreau și eu să învăț numere de echilibristică. Și cum te descurci? Binișor. Cum e să lucrați cu acești copii? Minunat! Nu este nicio diferență între copii din familie sau copii străzi. Ce pot să spun? Că doresc foarte multă dragoste din partea noastră și sunt foarte educați, foarte cuminți, sunt dornici să învețe foarte multe și... Prind repede? Da, foarte repede, foarte repede. Chiar vă pot da un exemplu, Ricky și fetița Betty. Circul este un program care atrage, care este ludic, este atractiv, este destinat copilăriei și sigur că circul îi atrage. Dincolo de circ, cei care sunt integrați în programul de circ social, pentru că utilizăm circul ca o metodă de intervenție socială, nu ca o artă de dragul artei, încercăm, sigur, să mergem spre școală, spre o calificare profesională, spre o integrare la locul de muncă, spre căutarea unei soluții locative, pentru că sunt enorm de mulți copii, tineri, familii în stradă la ora actuală în București. Faceți ce fac și eu. Să fac așa? Da. Și acum, cu un singur suflu, suflați. La mine sau la tine? Păi depinde, și la dumneavoastră și la mine. Bravo! Nu este niciun secret. Mergeți și la concursuri? Da, exemplu, acum o săptămână noi am fost la cross cu Fundația Parada, am participat și noi și câțiva copilași mai mici au medalii, fiindcă i-au alergat și am fost și noi Fundația Parada, cei mari am făcut animație pe stradă în Parcul Tineretului și acolo am dat și un mic spectacol, exemplu unde ne ducem, ne implicăm,
ca ceilalți să facă, să învețe de la noi. Ce a schimbat viața această fundație, acest program? Această fundație și acest program pe mine m-a făcut să cresc pe zi ce trece. M-au încurajat din toate punctele de vedere. Ca exemplu, a avea un servici, a avea un adăpost și m-a ajutat cât și psihic. Cum ți-a schimbat viața această fundație? Ca un vis, cum ar fi că sunt copilul prințului pentru a împlini ceea ce îmi doream eu. Pentru mine Fundația Parada înseamnă o casă, un adăpost pentru mine. Cum s-a schimbat viața ta de când ești aici? S-a schimbat foarte mult. Sunt foarte fericit. Și vreau să-mi găsesc un job făcut de spectacole, animație. Cum crezi că ar fi fost viața ta dacă nu ai fi ajuns aici, la fundație? Nu știu, cred că un calvariu, un chin. Deci pentru mine casa asta este visul meu, Parada. Am mulți prieteni, am mulți oameni care mă iubesc, care mă înțeleg, și în afară, și Asunta, Franco, Flavio, domnul Ionuț. Sunt pentru mine niște părinți exemplu. Cu ei pot să comunic și să vorbesc orice. Am preferat să nu mai avem scop al muncii, ca să spunem așa, sau să ajungem să ne ocupăm de lucruri mai puțin dramatice. Am preferat să ne ocupăm de lucruri mai soft, mai puțin dramatice, să nu mai existe copii sau tineri în situație de stradă și să ne putem ocupa, într-adevăr, doar de pregătirea lor școlară sau de familii cu oarece probleme, dar nu de familii sau de tineri într-o vulnerabilitate totală, cum este cazul la ora actuală. După ce pleacă din fundație, unde se duc toți acești copii? Copiii fără adăpost se duc în stradă. Ei stau pe stradă și vin câteva ore la fundație, după care revin în stradă. Da, vin ziua la Parada și seara pleacă din nou în stradă, fiindcă dacă ei nu au adăpost. Și cei mai mici care i-ați văzut sunt tot așa familii, tot așa fără un adăpost, care stau cu maică-sa pe stradă și se descurcă cum se descurcă. Aceasta a fost ediția de astăzi. Eu vă aștept și săptămâna viitoare la aceeași oră. Sunt Loredana Dumitru și până atunci să trăiți mișto. Și nu uitați, arătați un nas roșu împotriva indiferenței.